Bună ziua! Iată biletul meu! Ai bomboane la tine? Nu, domnule! Ești sigură? Bine ai venit la film! Vizionare plăcută! Stai, domnișoară, ce ai în rucsac? Ia să verific! Doamne, e așa de înspăimântător! Dar sunt și bomboane! Bine, Max, revino-ți! Ce? Hei, tu! Nu o să treacă nevăzut! Nu e permis? Ești o micuță infractoare! Opa! Prieteni, dacă acest videoclip atinge 50.000 de like-uri, vom încerca să intrăm din nou la film! Oh, e timpul! Hei, Ray, răspunde la telefon! Hei, Theo! Ray, unde ești? Filmul începe în 5 minute! Hei, frate! Oh, tu ești? Da, eu sunt! Hei, frate! Theo! Ray! Ray și Theo sunt prieteni pe viață. La o parte, băieți! Hei, de ce împingeți? Drăguța Jane! Wow! Ai ceva bomboane la tine? Nu, nimic. Bravo ție! Un model de urmat! Vizionare plăcută! O să o fac să se îndrăgostească de mine. Unde crezi că mergi? E a mea. Oh, nu! Eu am văzut-o primul. Dă-te din calea mea, frate! Nu ești fratele meu! Voi, băieți! Auci! Doare! Până aici! Nu vă mai bateți? Luptele nu sunt permise la film, ați înțeles? Nu mă mai împinge! Auci! Ce ai? O poză cu prietena mea. Ce? Ce ticălos! Iată biletul meu! Nu, iată-l pe al meu! E mai tare decât al lui! Relaxați-vă! Vreo bomboană? Nu! Bine, intrați! Acesta e locul meu! Nu, e al meu! Hei, băieți, mai e un loc! Hei, dragă, asta e pentru tine! Așa de amabil! Hei, am și eu o surpriză pentru tine! O secundă! Tada! Lingerie de corp, sfinte doamne! Băieți, aduceți-mi gustări! Ar fi un cadou perfect! Repede, repejor! Hei, să nu vă mai întoarceți! Ce-i asta? Iu, urât! Pasnicul e din nou acolo? Sunt cu ochii pe voi, fără gustări! Oh, știu! Uită-te la fata asta drăguță! Vai, doamne, e un monstru! Ce-i face bietului Pikachu? Iată biletul nostru! Eu și Pikachu ne uităm la un film! Adorabil! Și eu sunt un fan Pikachu! Pica, pica! Corect! Mi-am ascuns batonul de bomboane. L-am ascuns și pe al meu mai bine. Bună! O să ne uităm la un film. Iată biletele noastre. Bine! Minimax, ai grijă de ei. Da, domnule? Pot să văd biletele? Mersi! Foarte bine! Aveți gustări? Nu, domnule, fără gustări!
Ok. Bine, puteți intra. Bine, minunat! Suntem o echipă de vis, partenere. Doamne, sunteți aici! Asta e pentru tine, June. Mersi, băieți, e grozav. Scuzați-mă. Bomboanele nu au voie. Ieșiți! Frumos, totuși. Ce avem aici? Fără gustări. Acum poți să intri. Sunt un geniu. Pune ceva la cale. Misiunea cu buchetul începe acum. Sunt gata. Sunt alergic la flori. Condoleanțe, iată un bilet. Mersi. Dulciuri? Ce ridicol, doar flori. Intră odată. Și eu pot face asta. Gata cu florile. Nu, florile nu sunt permise. Oh, dar acestea nu sunt flori, acestea sunt gustări. E în regulă? Sigur sunt. Gustările nu sunt permise. Bună! M-am răzgândit. Învinsule! Oh, stai! Mestecă, mestecă, mestecă! Mersi! Cel mai bun buchet de până acum. Ești o dulceață? Nu-ți face speranțe? Omule, ți-ai luat-o și tu! Ups, scuză-mă! E cineva care încalcă regulile? Oh! Doare! Frate? Frate? Frate! Trus! Avem nevoie de un plan nou? Da, ai dreptate, frate. Știi, e într-o formă grozavă. Think, Pokéball-ul meu. Ce face Piticania? Dragul meu Pokémon. Ce idee grozavă! Știu, tăceți din gură. Putem face mai bine. Oh, hei tu! Iată biletul meu. Snacks-uri? Scuză-mă. Sigur, intră. Pokéball! Pokéball? Teo, vino aici! Cauți pe cineva, Ray? Iată-te! Bine, haide! Wow! Deci, ai avut o călătorie bună? Pokéball? Cum de e aici? Wow! Totul e pentru tine, June. Poți să-l iei și pe al meu? Nu, gustările mele sunt mai mișto. Dați-mi o secundă să mă hotărăsc. Ini, mini, mai nimo. Adică, unde e toată lumea? O să fie un eșec. Să ne jucăm. Pokéball e primul. L-am prins. O lovitură grozavă. Oh, capul meu! Oh, stomacul meu!
Care sunt alte modalități de a introduce gustări interzise? Copilul meu! Oh, așa de drăguț! Baby Pichu! Așa drăgălășenie! Urechi adorabile! Wow! Un copil periculos! Bună! Iată biletele noastre! Al meu și al bebelușului! Oh, drăguț! Copilul e aici pentru primul său film! Oh, ascultă, frate! Am un plan care nu poate da greș! Nu! Da! Oh, salut! Acesta e copilul tău? Pot să-l văd? E un copil mare? Ce-i asta? Gustări? Gustări! Mai multe? Asta nu e o gustare. De ce e aici? Copii vor fi tot copii. Doamnă, ai văzut-o venind? Ciao! Oh, arăt bine? Sună-mă, dragă! Hopa, numărul greșit! Oh, filmul s-a terminat! Ne vedem data viitoare! Uite-o! Hei, băieți! Îmi pare rău, Jun, nu am reușit! Pe cine alegi? Ray sau Theo? Stați, băieți! Bună, soră, sunt aici! Vino! Bună! Jun? Faceți cunoștință cu sora mea geamănă Julie! Wow, ea e? Jun, vrei să ne uităm la un film? Julie, ar trebui să ne uităm la un film? Iată biletele noastre! Fără gustări, intrați! Vizionare plăcută! Ce? Voi tocmai ați... Suntem gemene! Oh, gemene! Minunat! Vizionare plăcută! 1, 2... Hai să mergem, Pica! Uite biletul meu! Bună! Vrei să strecori dulciuri? Nu. Nu? Să vedem dacă e adevărat, domnișoară! Oh, nu! Acest Pokémon e un focar de gustări! Distruge-l! Nu poți intra? Iată infracțiunea! Bomboanele la film sunt un nu imens! S-ar putea să-ți recuperezi Pokémonul! Ce plângăcioasă! Gardianul ăla urât ți-a luat toate bomboanele! O chem pe mama! Nu pe ea? Cineva mai puternic! Ce tragedie! Ce? Pica! Gardianul nu ne lasă să intrăm! Pica! Ce? Ce se întâmplă? Hei, prieteni! Care Pokémon e preferatul vostru? Spuneți-ne în comentariile de mai jos! De ce e din nou praf? Am curățat-o literalmente acum o secundă! Acum suntem bine! Oh, un Pokéball! De acum încolo voi avea propriul meu Pokémon! Nu contează! Du-te, Pokémon! Ziua-ți! Du-te și prinde-i pe toți! Delicios! Gustări la film! Nu e bine? Uite cine e acolo! Nu! Nu intrați cu Pokémon sau Pokéballs! Plecați de aici! Pica! Care e problema lor? Hei, scuză-mă! Mă rog! Oh, salut! Oh, vreun Pokéball? Cu siguranță! Vrei să-l vezi? Iată! Jigglypuff al meu!
Oh, eu sunt Teo, încântat de cunoștință. Jigglypuff, salută-l! Minunat! Biletele noastre? Oh, da, biletele! Asta e șmecheria! Pokemonele nu sunt binevenite la film! Giot, haide! Hopa, nu ne place ideea asta! Ei bine, Jiggly! Înotăm departe! Iată-ne! Pokemonul meu și cu mine! El când scuipă apă! Exact! Un cântec! Jigglypuff! Treci la treabă? Cântă chiar acum! Oh, un cântec de leagăn? Ce? Cântă mai tare, Jiggly! Îngheață, Jiggly Eilish! Continuă să cânti! Jiggly! Acesta e momentul în care ne distrăm puțin. Să ningă! A început epoca glaciară! Atac cu zăpadă! Bănuiesc că trebuie să plecăm! E îngrozitor de cald? Oh, apă rece! Mersi! Mană cerească! Am o idee! Miștorit! Ce? Vezi ce văd și eu? Ce? Wow! Sunt un rege al petrecerii! Bătaie bolnavă? De ce sunteți aici? Pentru un film! Pokemonele nu au voie! Giot! Știi cum stă treaba? Mergem să facem o baie! Un scut din burete? Problema e că buretele e prea greu. Bravo, Giot! Ai face bine să pleci împreună cu SpongeBob-ul tău ud. Mai vrei? E în regulă, știi? Am plecat! Bună, aici sunt biletele! De ce sunt două? Oh, da, doar o secundă! Îl am pe Miau cu mine! Oh, drăgălașule! Ei bine, bună doamnă! Miau? Nu, tu ești Miau? Din ce pare, au o chimie între ei. Bine, până la urmă e ziua internațională a pisicii. Vă las să intrați. Vino! Oh, pisicuță? Am un plan. Nu accept un nu ca răspuns. Hei, aceasta e pisica mea! Miau! O pisică sărită de pe fix! Oh, adorabilă! Sărăcuța, o doare gâtul! Oh, uite ce am! Vrei să te joci, pisicuță? Prinde laserul! Teo, nici măcar nu ești o pisicuță adevărată! Așa de delicioasă! Îmi place mâncarea cu zahăr! Sunt interzise sau ce? Corect! Asta e a ta? În regulă, stai liniștită!
Voi juca vreodată într-un film? Înghețată! Bomboane? Corect! Ascunde-te, Jigglypuff! Antrenorul tău e un geniu! Bună! Înghețata nu e bună! Uite, e Messi! Unde? Nu văd! Pe cine ai văzut acolo? Oricum a ratat un gol! Uite, înghețata e permisă! Pot să intru? Cu siguranță! Bine ai venit! Bucură-te de film! A funcționat! Jiggly, suntem înăuntru! Ești pe cale să vezi Epoca de Gheață 6! Vreau să intru! Filmul a fost un eșec! Ce facem în continuare? Am bilete la parcul acvatic! Minunat! Să notăm! Parcul acvatic? Visul meu! Oh, un bilet la parcul acvatic! Oh, da! Drumul greșit! Cealaltă parte! Ai grijă de ei, Dewalt! Iată un bilet! E timpul să-ți faci visul să devină realitate! Parc acvatic! Cu siguranță nu! Ești în timpul programului! Mulțumesc pentru bilet, prieteni! Înotul e visul meu! La revedere! Vom trece pe aici altădată să te răcorești și să te usuci. Pentru că m-am plâns prea mult, acum trebuie să mă schimb. Bună! Iată biletul meu la film! Grozav! Nu, nu e! Ce ai în mâini? Mâncarea mea! Cu siguranță nu! Fără gustări! Ia-ți la revedere de la ele! Oh, da! Pompa de gustări! Invenția mea! E o provocare? Îmi pare rău, o voi curăța! Cât de uimitor este că Pokéball-ul meu e lângă mine! Da! Răstogolește-te cu ele cu tot! Pichu, te chem! Frumoasă lovitură! Ce-i asta? Pichu! Doboară-l! Mi-ar plăcea! Deci asta e? Ce înfricoșător! E un adevărat șoc electric! Stai puțin! Uite ce am! O să am eu grijă de tine! Oh, nu, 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 nu! Am fost electrocutat! Bravo, Pika! Hai să-mi iau gustările înapoi! La film! Ce-i asta? Dar pe cealaltă parte! Închiriere de Pokémon! E pur și simplu perfect! Pe cine să aleg? Oh, da! Ce e? Trebuie să fii foarte atent! Hei, ai comandat un Pokémon? Iată-l! Vă mulțumim că ați făcut cumpărături de la noi! Pokémonul meu adevărat! Ei bine, Pokémon, te chem! Prinde-i pe toți! Oh, încântător! Ce s-a întâmplat? Unde sunteți?
Oprește-te! Ajunge fără dans la film! Nicio problemă, mi-a mascat toate mișcările! Vreun Pokémon sau Pokéball? Nu! Haide, sunt doar eu! Pot simți un Pokéball! Ha-ha! E acolo! Aici erai! Jigglypuff! Uh-oh! Teo! Scapă de ea, Beedrill! Nu! Nu, nu! Ce? O băutură pentru câștigători! Beedrill? Despre cine vorbiți așa? Teo, camera e aici! O băutură pentru învinși! Ups! Vina mea? Bine, hai să mergem! Doamne, dă-i o voce decentă! Bravo! Oh, corect! Am un Pokémon care cântă! Jiggly! Iată un microfon! Mersi! Deci, fanilor, sunteți gata? Cântați împreună cu mine! Renunț! Piste dulci, Teo! Mare învins! Nu-l treziți? Hei tu, iată biletul meu! Nu poți intra cu un Pokéball! Îmi pasă foarte puțin! Uite cine e aici! Ciupercile nu sunt permise înăuntru! Hai, ciupercă, arată-ne ce ai! Miroase așa de rău! Această monedă, prieteni? Bună decizie! Acum și Pokémonul meu miroase urât! Tu din nou? Așteaptă și o să vezi! Puf al străzii! Arăți fabulos, Pokémon al străzii! Acest Pokémon are nevoie de un duș! Pornește robinetul! Wow! Sunt foarte curată! Ceva ilegal? Intră! Iată biletul meu! Wow! Aceasta e dragostea! Alo, Max! Cauză pierdută! Te rog, vino înăuntru! Arăți foarte bine! Pune-te pe treabă, Max! Gata! Sunt gata! Flori, mersi! Beedrill, tu ești la conducere? Ce facem? Teo, mi-a venit o idee! Așa de tare! Nu! Totul sau nimic! Bună, Albină! Tu ești albina mea visată!
Vrei o ceașcă de miere? A funcționat! Oh, mâinile tale sunt așa de delicate! Acesta e filmul meu preferat din toate timpurile! Și floricele! Și locul de filmare! Popcorn! Și mie mi-e poftă de floricele de porumb! Afară! Beedrill? Lasă-mă să-ți dau un pupic, puiul meu de albină! Ce se întâmplă aici? Tu ești! Știam asta! Bună! Cum ai putut să mă păcălești? Pune niște gheață! Îmi pare rău! Piatră, foarfece, hârtie! Câștig de fiecare dată! Bună, Jiggly! Cred că am o idee! Te voi transforma într-un Jigglypuff uriaș! Așa de greu! E o minge mare sau ce? Ciocanului Poketor! Pregătiți-vă! Wow! Hei! Jigglypuff gigantic! Vreo problemă? Nu! Mănâncă pe Beedrill! Are un gust mai bun! Jigglypuff! Ce? Deci asta e Jigglypuff? Ce copil! E așa de nevinovată! Hai să mergem, dragă! Nimeni nu se va strecura! Glumești? Beedrill? Prânzul meu! Iu, ce sălbatic! Trebuie să trec pe furiș fără să mă vadă! Hei, Pikachu! Oprește-te! Ceva s-a întâmplat! Oh-oh! Un Pokéball! Suntem pe cale să ne distrăm! Oh! Sunt înghesuiți acolo? Să vedem! Oh-oh! Am avut o bănuială! Iată-i! Băgați-i! Pleacă de aici și ia-ți uriașul Pikachu! Hei! Eu zic că ar trebui să ne uităm la un film! Absolut! Haide! Nu! Am o problemă cu asta! Ia o pauză în Pokéball! Deci, mergem să vedem un film?